Sunt foarte încântat că toți meșterii pe care i-am invitat, i-am avut pe listă, sunt deja prezenți în Parcul Copou din Vaslui, un spațiu dedicat pentru un astfel de eveniment, în condițiile în care deja știe toată lumea că primele 8 le-am realizat în piața civică. Și acolo spun eu că am avut un vad foarte bun, dar ceea ce oferă Parcul Copou cred că este de neegalat, lucru exprimat de toți cei care ne calcă pragul casei în cadrul acestui festival, în cadrul acestui târg. Și aici mă refer atât la vizitatorii de pe alte meleaguri, dar mai ales la meșterii populari, care sunt în număr din ce în ce mai mare, pentru că știți cum e, se transmit aceste informații de la un meșter la altul și ne bucură faptul că ei sunt cei care ne caută și solicită să fie prezenți aici. Doar că rigoarea târgului pe care îl organizăm noi impune o anumită limită. Sunt peste 50 de meșteri populari cu ocazia acestei ediții. Sper eu să ofere produse de calitate pe placul vizitatorilor și spectacolele care vor fi oferite în fiecare dintre cele 3 zile să reprezinte încă un ingredient pentru ca ei, vizitatorii, să considere acest eveniment o reușită. Ce le prezentați în acest an? Produse culinare. Avem un meșter lemnar, un meșter de făcut mături și, nu în ultimul rând, teascu pentru vin. Pentru că tot e toamnă. Tradițională. Poamă. Cum este cu tradiția? Se mai păstrează? Se păstrează. Noi avem un război de țesut, un mic atelier, unde lucrăm fotii, prosoape, preșuri. Se mai apropie tineretul de tradiții? Îi modelăm după noi. Cu încetul, Și învață să le placă. Învață să le placă. Cu timpul, dacă vede că iese frumos, le place. A fost și în anii precedenți. Cum sunt vasluienii când văd din nou obiceiurile vechi, tradițiile? Să știți că cred că suntem unicii care se oprește să vadă casuța noastră. Să le confecționați? Sigur. Și cât durează? Durează destul, că este migăială, de la început de la montatul accesorilor, totul este lucrător de mână. Se mai apropie tineretul de tradiție? Aveți copii cărora să le transmiteți mai departe? Da, am o fetiță care moștenește. Îi place? Sigur că îi place. Ea are bijuteriile din panoul respectiv. Cum sunt vasluienii? Sunt deschiși la obiceiuri? Bănuiesc că ați mai fost și anii precedenți. Da, sigur că am fost. De ce să nu recunoaștem? Sunt pentru tradiții, totuși. Se păstrează. După cum vedeți, s-au participanți și fluctuația va fi mare și în zilele următoare. Este abia prima zi. Da, Va e fi mai sigur, bine da, ca este anul deschidere. Da, spre mijlocul, despre începutul de weekend atunci se vede. Fluctuația nu mare decât care tot.
schimbe ceva, sunt vasluienii mai apropiați de tradiție? Normal, da. Noi venim cu diferite artizana din Harghita, din Corund. Mie îmi place foarte bine Vasluiul, că știți pentru ce? Nu știți. Cea mai curat din toată țara sunt județul Vaslui și orașul Vaslui. Anul trecut când am fost, am luat legătură cu domnul viceprimar și am spus și lui așa. Un orășel așa cum sunt Vaslui n-am văzut niciodată. Chiar la toată țara, diferite zone, multe locuri unde suntem invitat, dar mie îmi place foarte aici la Vaslui, că și lumea vine să se cumpere oalele noastre care producem noi din Harghita. Oarele care producem sunt extraordinare bună pentru sarmale și pentru orice mâncare. De cât timp vă ocupați? Ocuparea noastră sunt de mult și tradiția sunt luate de la strămoșii noștri, de la bunica lui soției, care era o singură olar femeie, nu bărbat, era o femeie care lucra cu ele. Și tradiția sunt rămase pentru noi. Am 3 copii, toți 3 lucrează cu olărite. Sosile norele lucrează la pictarea. Am un nepoțel care deja a început să se lucrează diferite lucrări mai mici așa și suntem bucuros. Se duce tradiția mai departe. Da, sigur, nu vreau să-mi lăsăm așa. Sunt vasluienii încântați de ceea ce văd din alte zone ale țării, cumpără. Cum a mers vânzările până acum? Știu că a fost o perioadă mai grea, dar... Normal, se simte criza chiar nu numai la Vaslui, se ține la toate județele, toate locurile unde suntem invitați, dar eu spun un proverb așa, o paranteză, că toți moldovenii care sunt din partea Moldova și Bucovina, tradiția ține mai bine decât Oltenia și din partea Bucureștiului. Care ar fi motivul? Nu știu, cred că tradiția, lucrurile ține despre ei. Ține mai mult tradiția, olăritele și lucrurile care sunt făcute naturale. Când ne-am născut de mari, de la 15 ani. Și cum e greu? E greu, doamnă, cum să nu? Sunteți pentru prima dată la Vaslui? Nu, la prima ediție suntem aici. De 10? De 10 ani, da, da. Și cum sunt vasluienii? Se apropie de tradiții? Da, cum să nu? Foarte bine. Avem așa tot pentru servi friptura, cotitura, aperitivele, pentru frământat aluat, pentru salată, pentru fructe. Cât durează să confecționați un polv ăsta, să spun așa? Ne iau, la unul, de exemplu, ne iau o zi. O zi. Este mai greu la lucrurile mari sau la cele mici? Mai greu și la ale mari și la ale mici este. Aveți copii care să Da, cum să nu? Da, avem copii, avem nepoți. Sunt vasluienii interesați de tradiții? Da, cum să nu? Da. Este. Și cumpără. Este abia prima zi, dar bănuiesc că Da. până la sfârșit Da. vor merge vânzările. Da, doamne. De unde ați venit? Din județul Vâlcea. Sunteți pentru prima dată la Vaslui? Nu, am venit și anul trecut și anul celălalt, fiecare an venim. Și cum este după atâtea ediții? Sunt vasluienii mai apropiați de tradiții? Sunt și anul trecut a fost foarte bine și cred că anul ăsta va fi și mai bine. Sperăm ca la anul să fie și mai bine. Le place artizanatul, le place oalele noastre de sarmale pentru bucătărie, le place și avem marfă de orezul, care este renumită în toată lumea. De Atât cât de timp vă lungești, de ocupați? Drăgășani.
De cât timp vă ocupați cu meșteșugul? Meșteșugul l-am învățat când eram la școală. După care am fost meseriaș, meseriașul s-a dus, s-au închis fabricile și ne-am apucat iar de meșteșugării. Aveți copii care să vă transmită mai departe Sigur că da, tradiția? sigur că da. Am 3 fete care toate 3 pictează și fac toată meseria. Mai sunt tinerii apropiați de tradiție? Puțini, care noi avem o cooperație în Comuna Lungești, care formăm în continuare tineri pentru... Unii le place, unii învață și pleacă, nu le place munca, dar unii vor să învețe și să muncească. Cum vor fi aceste zile la Vaslui în a 10-a ediție? Mă refer și la vânzări. Și la vânzări. Sperăm să fie bine. Sperăm să fie bine, pentru că țara trece pentru o perioadă mai proastă și Poate vor cumpăra. Da. Mulțumim mult. Și eu foarte mulțumesc. Să vede. Am mai fost. Și cum e după atât de ediții? Foarte bine. Frumos. Se apropie Vasluienii de tradiție. Da, se apropie vorbasul în tradiții, că mai poți la alte chestii populare. La Iași, la Bălaj, la Chistorul. De cât timp vă ocupați cu De 15 ani. A fost greu la început? E greu că am avut serviciu, n-am lucrat atunci, dar de când ne-au dat afară la serviciu, Vă ocupați? ocupam de așa ceva. Și reușiți să scoateți și bani din De acolo, la ce să ajut? Să am să ne uităm la televizor deocamdată, nu mai iese lumește. Puteți spune că ați îmbinat oarecum o plăcere proprie? Da, o plăcere pentru că am învățat de mic copil. Am înțeles. Și ne... Aveți copii care să vă ducă tradiția mai Nu, departe? am o fată, dar fata nu mai duce tradiția. E tânără, are copii și nu le duce tradiția. Nu se poate. E 4 copii, 2 gemeni, 2 băieți, un altul. Nu se poate. Se mai apropie tineretul de tradiție? Nu, nu se mai apropie. Tineretul mai face în ziua de azi, e așa ceva. Cum este anul acesta la Târgu? E prima zi, dar... E prima zi și mă aștept ca de fiecare dată să fie la fel de frumos. Eu vin de mulți ani aici, sunt din Iași și merg la foarte multe târguri, pentru că eu am și o asociație de meșteri populari, se numește Art Meșteșugurile Prutului și vreau să vă zic că merg în toată țara. Este unul dintre cele mai frumoase și mai curate târguri din România, vreau să vă zic, mai ales în ultima perioadă, când sunt cam amestecați comercianți, chiciuriști și cu meșteri populare. În multe târguri am întâlnit așa. Aici niciodată n-am întâlnit așa ceva. Ați venit și în anii precedenți? Da, am fost și în anii precedenți. Se vede o apropiere de tradiții pentru Da, Vasluieni? întotdeauna se vede aici. Știți ce se zice? Că Vasluiul este zona cea mai săracă din țară, nu? Cam așa se spune. Eu sunt din Iași, deci suntem aproape. Și cu toate acestea, vreau să vă spun că vânzările sunt foarte bune. Deci, vasluienii nu numai că respectă tradiția, dar și o apreciază. Și asta e mare lucru. Să știți că e mare lucru. De cât timp vă ocupați, să zicem? Din anul 2000, de când am ieșit la pensie. Da, eu am fost profesoară și după ce am ieșit la pensie am vrut să fac și eu ceva, să nu stau să mă uit la telenovele, că nu asta nu era mie ținta. Și am învățat această tehnică a împletirii nodurilor, a împletirii sforii prin tehnica nodurilor, printr-un proiect care l-am avut eu la școală, un proiect european. Am fost prin țări străine, prin Germania, și am văzut asemenea noduri. Și am găsit o carte, am rugat colega mea de limba germană de la cancelare să mi-o traducă și am învățat singură. Și atunci chiar îmi face mare plăcere să lucrez și învăț și pe alții, că noi la Iași în special avem ateliere de lucru cu copii, facem tabere, facem proiecte cu ONG-uri, în special cu asociații din mediul rural. Și să știți că sunt foarte încântați. Chiar acum am terminat, sâmbătă am terminat un proiect la Bârnova, în comuna Bârnova, cu o fundație olandeză, cu copii cu dezabilități, cu copii cu situație socială mai deosebită și vă spun că este și o oportunitate pentru lucru.
să știți că asta Aveți poate cine fi. să vă transmită mai departe? Da, chiar asta sunt meșteșugul. foarte, foarte bucuroasă că le place copiilor să facă și sunt și brățări și obiecte decorative și obiecte utilitare, chiar suporturi de ghiveci de flori, suporturi de linguri de lemn, coșulețe de flori, deci sunt o serie întreagă de... Această întrebare eu am tot timpul pusă de către dumneavoastră și cei ca dumneavoastră. Știți, este un proverb, însă gata. Însă, nu știu dacă asta este cel mai important. Foarte multe din aceste obiecte sunt și creații ale noastre. Deci eu zic că e foarte important să știi să creezi obiectul și după aia dacă îl tot faci, nici nu poți să-l faci la fel, că nu îl poți clona, nu sub nicio formă. Dar păstrând cam aceeași formă, după aia te obișnuiești, ca mersul pe bicicletă, cu cât faci mai multe, cu atât să fac mai repede. Dar dacă pui un pic de dragoste, pasiune și creativitate, chiar nu mai contează. Nu, vin aici de plăcere, realmente vin de plăcere și la târguri. Este o modalitate de a cunoaște, de a ne cunoaște, de a mă cunoaște cineva pe mine și eu pe alții. Suntem ca o familie meșterii populare. Anul trecut și anul acesta s-au schimbat locațiile, înainte se făcea în centru. Da. Este mult mai bine aici? Foarte bine, chiar anul trecut i-am și spus domnului Ionciu că e foarte bine aici. Zona aceasta, Parcul Copou, că este o similitudine cu Copou din Iași și spre dezamăgirea mea, poate, mi se pare mult mai bine întreținut. Sper să nu se supere edilieșenii, dar într-adevăr este mult mai bine întreținut, mai frumos, mai plăcut de anul trecut, de când am fost aici. Eu n-am fost niciodată aici în Copou și nici n-am știut că vorba aceea, sunt de atâta vreme în apropierea Vasluiului, dar n-am știut că există Copou și în Vaslui. E foarte frumos și sper să ne ajute și vremea să fie frumoasă. Sunt foarte multe activități care atrag populația aici, soliști de muzică populară, soliști de muzică de petrecere, dansuri populare, concursuri. Vor fi foarte multe surprize. Da, adică centrul acesta de creație, Consiliul Județean, nu știu exact cine face, eu știu pe domnul Onciu Lucian că lucrează excepțional, foarte frumos, chiar merită felicitări și chiar îi și mulțumesc pe calea aceasta că mă invită de fiecare dată și vin cu cea mai mare plăcere aici. Sunt de la Bistrița Arnăseu și mă numesc Buia Gavrilă. Lucrez meseria de peste 50 de ani. Și am lucrat la cooperativ. Poftiți? A fost greu la început? Da, foarte greu, că am lucrat noi pe ele. Acum cumpărăm de la fabrică pe alea și ne rămâne și nouă cât de cât ceva. În restul e foarte greu că nu găsim totdeauna materia primă, bună, de calitate. Sunteți pentru prima dată la Vaslui? Nu, a doua oară am mai fost la Vaslui, da. Am fost datorită domnului director Onciu și au văzut că suntem oameni serioși și ne-au mai chemat. Îi mulțumim frumos. Sunt interesați de tradițiile dumneavoastră? Vă mulțumim frumos și mulțumim la toată conducerea și la toți concetățenii din Vaslui. Noi ducem meseria asta, suntem bătrâni, am 74 de ani trecut și nu am copii, dar nu lucram meseria și mi-e foarte dragă. Lucrez și de astea cu flori frumoase. Cât durează să faceți? Asta o lună de zile lucrez la una de asta. Și cu ce se începe mai întâi? Bănesc că aveți Întâi pele, dar pe urmă facem noi țireamurile din pele de ied, subțire, le punem la tăbășit, cum spunem noi, le curățăm frumos, le albim și pe urmă le vopțim culoarea care e dorită. Durează mult până reușiți să faceți... Durează destul de mult, că una de asta e de la 10 la 12 milioane, dar nu prea facem că nu e tradiția, s-o mai pierdut, dar am și acum două comenzi, da, din astea cu flori frumoase. Încotro se îndreaptă
ceea ce faceți dumneavoastră? Bănuiesc că, odată ce a spus că aveți comenzi, probabil sunt din țară. Da, avem comenzi la ansamblul Târgu Mureș, am făcut la Junii Sibiului, am făcut pentru ansamblu multe. La Timișoara am făcut la 2 ansambluri. Pentru artiști? Da, pentru artiști, câte 10 bucăți la o tură de artiști, total 20. Și cu asta avem noroc că ne-e foarte dragă, ne reușim să ținem în condiții cât de cât posibile. Tradiția mai departe. Da, să ducem mai departe. Că uitați aici ce frumos e salva, e run cu salvii, cu opinci și cu tot felul. La opinci cât durează? Se confecționează opincile? Doamna vă spune la opinci, da. Eu numai cu curăle. Succes! Mulțumim frumos! Și pozare bună! Mulțumim! Da, tot mai dă, că avem... Foarte frumos! A 3-a oară vin aici, la Văslui. Mă chema domn director. Da, de drag mi-a făcut, mi-a dat telefon și mi-a trimis invitație. Și mie și la o soră de la Arad. La domnul Buia, la doamna din Salva. În fiecare an, în fiecare... de câte ori ați fost aici? Ați văzut că s-a schimbat ultimii 2 ani locația. E mai plăcut aici în parc? E frumos aici în parc. Am fost a 2-a oară în parc. Am fost Samu Ioan și Iesan. Foarte frumos. Și cât ne-a ținut zilele și picioarele vin într-una aici, că foarte frumos și domn director de omenie și dumneavoastră de omenie. Și lucru la opinci. De 53 de ani am lucrat cu omul meu împreună. Și am el mor de 4 ani și mă duc în meserie, că îmi place tradiția. Că opinca e talpa țării, nu trebuie să o dăm uitării. Când durează să confecționați opincile? Păi e mult de lucrările, că am o slabă și bătrână și îmi cică lucru de mână. Cam 76 de ani aproape, să trăiți și dumneavoastră. Cam am noroc cu sora de la Arad că mai ajută ea. Și pe oriunde mă duc, mă îmbrăc țărănește, că așa îmi place portul popular, așa îmi place. Și așa trebuie și purtat. Arătați-mi așa la opinci ce faceți mai întâi și cum se confecționează. Întâi le curăim opincile, le curăim cu forță și le părece. Și apoi după ce le găuresc cu potricala, cu mășucă de lemn, pe butuc de lemn. Și apoi după ce tai cu rălușa în vârf și le fac aici în vârf, după ce fac rotă și apoi le adun ca să-i placă la popor. Și aici Nicuța are multe lucruri și la aici Nicuța. E mai greu să confecționați pe acestea mici? E greu și la astea trebuie câte 50 de găuri la o pincă de aseanită. Ăla și e greu. Aveți cui să transmiteți mai departe meșteșugul? Dar nu mai învață nimeni mă ăștia tineri. De ce? E greu. E grea meseria. Dar mie îmi place să lucru, că tot ea sunt bănuți. Ați mers și în alte părți ale țării? Am fost în Botoșani, de 2 ori în Azvar am fost. Și am fost la Biță, la Mudazanfiriu am fost. La Timișoara am fost și am fost la Arad. Dacă ar fi să comparați așa zonele țării, care sunt mai apropiate de tradiții? Toate îmi plac. Și aici îmi place, că și aici mă duc seara cu niște bănuți. Sau 3 zile și e foarte frumos. Reușiți să vindeți câte ceva? Am o prima zi, facem și facem, dar tot fac. Până dumânică seara și mergem acasă, tot facem. Tot mă duc cu ceva în buzunar. Dacă nu mergi acasă, nicărie n-ai nimica. Reușiți să vindeți opinci și la ansamblu? Da, vând ansamblu. Aveți comenzi? Am comenzi, am 20 de păreți acolo de sub masă, vine o doamnă de la Dorohoi și dau în dimineața 5 pe la ora 11 vine după ea. Cât ați stat să le confecționați pe acelea? Am stat, că nu fac, fac 5 păreți pe zi, că am mai bătrână. Nu, și apoi ce să văd, dacă îmi place munca, ca să fac. Nu mai contează cât durează. Mai contează cât, păi stau și noaptea. Păi se, că tot trăit omul meu, am lucrat acasă, gospodăria, puneam grâu, puneam porumb și meream și la deal, numai când plouă lucram acasă. El a lucrat 33 de ani, a lucrat în cooperativă. A lucrat și după el am un pic de pensie, 3 milioane și 600. Dar reușiți să vă ocupați timpul și cu meșteșugul popular și poate să vă mai descurcați cu bănuții și din asta. Îți mulțumit al Dumnezeu, când țineți o mână și ochii, fac bine, fac. Și am și cu el o viață, cât am stat cu el 53 de ani. Și nu m-a lăsat năcăjită. N-am băieți, n-am pe nimeni. Numai sora asta de la și mai am o soră ru. Am rămas de tata de 4 ani, cea mai mare a fost de 6 ani și eu de 4 și asta de la Radu a fost de 2 ani. Tata a murit la cotul Domnului. Nu știu cine a fost tată. Eu crescut mama cum a putut
în 44. Tata a murit în război. Și meșteșugul de unde l-ați învățat? De la soțul meu. La soțul meu. De când am fost de 21 de ani, m-am maritat după el și am învățat meseria. Am lucrat acasă, când plouă, am spus, și când era vreme bună, meream la deal, am și gospodărie. Am gospodărie bună, am 2 câți, am grădini. Și am un om rău, nu m-am urâcă singură, că n-am băiat, n-am pe nimeni. Vă este mai ușor bănuiesc să lucrați iarna la Opinci, că iarna Lucru într-una, cam nu mă duc la deal de fier, cam nu mă duc, că n-am nevoie să mă duc. Am dat ce am avut, le-am dat în parche, pe vară și nu mă duc nicăria de acăsuță. Mă duc așa între unele stârguri, mă duc într-una că îmi place între lume. Și dumneavoastră că veniți, ce să fac? Asta e viața. Mulțumim mult și multă sănătate. Ne mulțumim și frumos. Dumneavoastră veniți în fiecare an și fiecare an. Da, și am fost la Butușa, ne-am fost numai. Am poftit. Ora asta, urma de asta. Timp te ocupi cu handmade-ul? Mă ocup de, nu știu, vreo 5-6 ani, dar la acest târg de 4 ani vin. Și cum e după 4 ani? Se vede o diferență, o apropiere de tradiție? Se vede. Nu știu. Încerc să îmbin și modernul cu tradiționalul, cumva. Ca să mulțumești pe toată lumea, exact, se spune. De unde ai învățat? Am învățat eu singură. La început, când eram mai micuță, mergeam și eu la Târgul Meșterilor Populari. Îmi plăceau bijuteriile făcute de meșterii de pe aici și aveam eu o brățară care îmi plăcea foarte mult și mi s-a stricat. Și atunci am încercat să văd dacă pot să o repar. Și am reușit și de acolo a pornit totul. Mai ai frați, surori care să te urmeze ceea ce faci? Sau sunt singură la părinți, dar prieteni pe care pot să-i ajut să învețe și acest meșteșug. Sunt tinerii mai apropiați de tradiții? Acum, în 2012? Mai puțin. Cred că toți cei mai în vârstă păstrează tradițiile, dar poate cei care provin din familii care transmit acest meșteșug, poate ei mai rămân apropiați de tradiții. Moștenirea e din familie. Și bunicul de pe tată și de pe mamă. Și dumneavoastră de cât timp vă ocupați? De când m-am născut în geluituri. Cum se spune, da? Da. Nu am părut crez, dar geluiturile screțe. Reușiți să transmiteți tradiția mai departe? Da. Mai e greu, dar acum e problema cu calculatoarele. Noua tehnologie, cum se spune, și ocupă mai mult timp. Ați spus că ați mai venit și în trecut la Vaslui. Se vede o apropiere de tradiție a vasluienilor pentru meșteșugul popular? Da. În Moldova e o apropiere față de Ardeal. Am fost și în Ardeal la câteva târguri și ei sunt mai reși. Ei caută numai ceva pentru foarte să utilizeze, să-i dea o întrebuințare imediată. Eu lucrez, multe sunt decorative. Sunt care să-și pot folosi, dar o mare parte numai decorative. Și cât durează să le confecționați? Oricare lucru de aici, bănuiesc că are o poveste în spate. Ele durează cam 35 de ani. Reușiți să le faceți în timp, cum s-ar spune. Da, în timp. Am văzut un lucru foarte interesant la dumneavoastră și voiam să mi explicați exact cum confecționați creioanele. Creioanele sunt crenguțele, ca să nu le dau toate de foc. Le-ați găsit întrebuințare? Le-am găsit întrebuințare, da. Le dau un tip de om vesel, trist, depinde cum
Ca să aibă o Așa, poveste, da. să Și spunem. aici îi dau gaură cu un burghiu și introduc mine. Este un obiect destul de migălos, ca să spunem așa, la confecționat. Nu E mic, Da, mai subțire de asta. da, e și cel mai ieftin. Și cel mai bine vândut. Pentru că eu îmi iau bucata asta. Ale